această iconiță care mi-ați dat-o în mână și mă rugam. Și doream atât de mult să întoarcă soția și copilașul și plângeam. Și acum o sărut permanent, deoarece mi-am regăsit familia. Amin. Amin. Atenție, că nu s-a terminat. Dar vă mai spun ceva. Îl iubesc atât de mult pe părinte, de nu vă puteți imagina. Însă, imediat după ce ne-a dat acest om 10 lei să luăm o candelă, noi am fost și am luat 2 candele. Una am aprins-o pentru ca să se întoarcă soția și celălalt pentru copilaș. Și în timp, după o săptămână, această minune a venit mare de tot bucurie. Dar mă întreb eu, de ce a fost nevoie să-i dau 2 sticluțe și 2 iconițe? Pentru că dânsul avea un prieten căruia i-a plecat soția și a lăsase 2 copii și avea nevoie și dânsul de iconiță și atunci i-am oferit, dar eu fără să știu. Deci noi fără să știm. Și atunci, cum să nu dăm mulțumire Sfinților? Sfinților care, Sfântul Părinte Arsenie Boca, Sfântul Ilie Lăcătușu, Sfinților care se roagă și ne ajută pe noi. Ne ajută pentru că ei sunt părinți făcători de minuni, foarte grabnic ajutători. Și am mulțumit și am fost foarte încântați și foarte fericiți. Nu pot în cuvinte să descriu ce am văzut. N-am cum, nu am cum, pentru că au fost foarte, foarte multe revelații. Imaginați-vă că începeam rugăciunile și cerul acesta, pe cer nu era soarele. În momentul în care începeam rugăciuni, aici se deschidea așa ca o perdea, soarele venea, se deschidea, parcă, n-am cum să vă spun, cerul se deschidea, venea lumina direct pe mormânt. Este filmată de mai mulți oameni. Dar una dintre cele mai mari minuni pe care am trăit-o, probabil că părintele îmi spune să vorbesc acum, a fost de pogorârea Duhului Sfânt. De pogorârea Duhului Sfânt avem filmare pe tema aceasta. Au venit aici 2 surori. O soră mai tânără se ruga pentru un prieten de-a ei pentru a se întoarce la credință. Cealaltă era un pic mai în vârstă, dar se ruga pentru sănătate. Înainte am citit acatistul pogorârii Duhului Sfânt. Nu bătea niciun vânt, nu era nicio adiere și ce credeți? Ele țineau în mână lumânarea cum e la biserică. Pomul, vă rog să filmați dacă vreți, avea frunze. Dar cum vă puteți voi imagina când aceste 2 surori se rugau și dintr-o dată, la una, flacăra, lumina, flacăra s-a dus așa aproape de frunze, e filmat ca să știți. Și la cealaltă pe care se ruga pentru sănătate, flacăra era. La cea care se ruga pentru întoarcerea la credință, la pocăință și la bunul Dumnezeu a prietenului, flacăra s-a dus până la frunze. Așa e, poate la Ierusalim mai vedeți. Deci așa ceva nu se poate imagina. O să scoatem poze ca să vadă toată lumea cum la pogorârea Duhului Sfânt flacăra s-a putut duce aproape de frunze. Sora când ne-a anunțat, deja văzuse flacăra mai mare. Deci e filmat. E filmat. Sunt multe minuni. Dar una dintre ele a fost a unui posedat. Vă rog să mă credeți. A fost adus un om, un tânăr de fapt posedat, care de-abia mai putea să stea și țipa și urla. De unde a fost adus? De la Sfântul Ilie Lăcătușu. De către cine? O taxiu a venit. De către mama și a dus de câteva persoane. Ce s-a petrecut? Luase foc casa lor, dar în casă a luat foc altarul. Mama era disperată, era în șoc. Dar când a ajuns aici, tânărul l-au pus pe bancă, îl țineau oamenii. Vă dați seama, un om posedat cum el.
Atunci am început să facem rugăciuni aici la părinte și i-am făcut rugăciunea, am uns-o cu ulei sfințit, cu Tatăl nostru, rugăciune către Sfântul Părinte pentru a fi ajutată, dar v-am spus, nu uitați și vă rog frumos, nu uitați și vă rog frumos, suntem în fața Sfintelor Moaște a Părintelui Constantin Nazari, făcător de minuni. Când vă ungeți uleiul sfințit, chiar și de la icoanele făcătoare de minuni, de la Sfinte Moaște, ungeți-vă în numele Sfintei Trăimi. Amin. Și ce credeți? Tânărul este adus, care țipa și urla în tot cimitirul. Aici, în fața Sfintelor Moaște, aici la placă. Și este pus ușor ca să atingă placa. Nu am cum să nu dau slavă, mulțumire, laudă, nici nu mai știu ce cuvinte. Căci în clipa aceea am văzut cum tânărul care urla și țipa s-a liniștit pe loc. Pe loc! Nu venea să cred ce văd. Am zis că este dintr-un film. Vă dați seama, un tânăr foarte agitat. Și de aici a ajuns la Sfânta Cruce aceasta de marmură. Imaginați-vă ca și sărutat Sfânta Cruce. Nu venea să cred ce văd. Cum făcea, cum urla, cum țipa, Doamne! Am zis că tânărul acesta nu o să liniștească. La Sfântul Ilie a fost. Dar acolo a fost probabil, acolo nu se liniștise, a venit aici, dar a fost probabil ca să fie evlavia aici la părinte, pentru că mama lui nu mai știa cum să mulțumească, se liniștise mama, au plecat foarte fericiți. Vă dați seama ce am putut să văd. Și astea sunt extraordinar de puține revelații, descoperirea Bunului Dumnezeu prin părinte. Sunt prea puține, pentru că aici multe s-au petrecut. Repet, dacă aș fi avut o goarnă, e foarte important ce vă spun, pentru că mereu mi-a stat în creier, aș fi suflat în goarna aceea și aș fi strigat la toată lumea, fraților, surorilor, de pretutindeni din lume. Există sfinți, există părinți făcători de minuni, există minuni, Dumnezeu lucrează și prin ei. Fraților, credeți că Dumnezeu este viu și Măicuța Domnului, mai ales când cântam cântece duhovnicești către Maica Domnului. Venea o lumină, venea o bucurie în cerul, nu pot să vă spun cum era. Păsărelele ciripeau, cântau cu noi, cât cântam noi. Era o veselie, foarte multe revelații. De ce vă spun lucrul acesta? Pentru că am o amărăciune în suflet, deoarece un părinte din Constanța care a venit aici, diacon, mi-a spus: soro, au venit, vin zilele părintelui făcător de minuni Constantin Nazari. Mi-aș fi dorit să văd pelerinaje până la aceste zile. Dar eu am mărturisit prin viu grai unde am fost, revelații, dar nu, pur și simplu nu am chemat media, cu toate că media a fost. Dar a fost când nu eram. Vreau să vă mai spun ceva. Aveți nădejde în bunul Dumnezeu, dar să nu uitați ceva. Nu se întâmplă toate când vrem noi sau în momentul când ne dorim noi. Apropo de lucrul acesta, această placă care am lipit-o, vreau doar să vă spun că mi-a dat o lecție de viață. Și această icoană, o numesc, a Părintelui, la fel. Care e lecția? Nu e când vrem noi, e când vrea bunul Dumnezeu. Amin. Amin. Și să vă spun de ce. Timp de 40 de zile așteptam să vină lucrătorii, poate și mai mult, nu știu. Mă rugam zilnic cu surorile care veneau aici ca să ne vină muncitorii să se lipească placa. Știți care e lecția? Răbdarea. Această lecție e foarte importantă, răbdarea. Și după cel puțin 40 de zile l-am visat pe părinte îmbrăcat în preot. A doua zi, ce credeți? S-a făcut lucrarea. A venit într-adevăr o televiziune de armată care a filmat
care dorea să filmeze aici, dar a chemat atunci urgent muncitorii pentru că toate erau împrăștiate și lucrarea trebuia terminată. La fel cu această icoană. Țineam icoana, eu o am, icoana de 100 de ani aproape. O să vă arăt cum bunul Dumnezeu ne păstrează icoane de 100 de ani aproape, deoarece când au venit muncitorii, tot așa, după 40 de zile, tot lecția răbdării, mi-au spus că atunci când o să o schimbe, cea veche se va sparge. Eram amărâtă, eram tare amărâtă. Că zic, se sparge. Dar în momentul când au dat așa ușor cu dalta, cu ce au dat ei, a ieșit ca pâinea caldă. Această icoană a picat de 2 ori și în Sfânta Biserică a Părintelui, dar nu s-a spart, o am intactă, puțin. Ce vreau să spun, muncitorii când au lucrat aici au spus așa: sora Gabriela, vă rog să-mi spuneți cu ce parfum dați. Cu ce parfum dați aici la dumneavoastră? Și am spus, nu există parfum, există mir, ca să știți și voi, adică miasme frumoase de la sfinți. Deci ați rămas mai puțini, eu asta văd. Ați rămas cei care probabil o să transmiteți tuturor celor pe care o să-i întâlniți câteva de minuni. Prima dată m-am gândit să spun rugăciuni, dar Părintele, e lucrarea Părintelui care m-a pus să vă mai mărturisesc și alte revelații. Ar fi multe. Cu altă ocazie, cred că o să vă povestesc mai multe, dar acum o să începem rugăciunea a Sfântului